ești fix la mine, what the fuck, nu e aici, nu e să cred. Împing betonul armat. What? Hai să și împinge. Spor, doamne, de ce? Mai dăm pizza că pot. Și n-asta în Cico, în restaurant sau unde până asta? Ai pizza, da, mai dăm că pot. Mai suport. Dai seama să mănânci cu aia la fiecare gen. Pe restaurant pun la fel cu aia. Și mai vrei? Da, mai dăm că pot. Să mănânci pe nu mai poți, mă vomiți cu aia. În câte zile ești gras în plan? 2, cred că. Hai. Mă, ce că e roșu? Da. Ce mă, că e roșu, mă? E verde, mă. Da, mă, s-a făcut. Hai, n-am nimica. Am motorul că cât după ecoaie. O, doamne, te gram soane futăcioase. Împing că îți pot da multe betoni. Ce a fata aia? What? Dar ce bun era. Da. Era o pasăre cu... Haide, bă. Hai de cap, vezi că e roșu. Da, mi s-a... Băi, da, Bă, ce mai ai, mă? Doamne, fute și pe țăgan cu căruța. Și era pe mijlocul. Doamne, ce video taira ăla cu aia, ești prost la cap. Bă, ce rău mi. Să știi că și mie puțin în fac. O, ce mă doare piciul, să vă zic că mi-a luat tir în fac. Împing betonie. Hai, filmăm. Hă? Filmăm. Ioi. Bă, dar eu am mâini până pusă iurea cu aia, nu înțeleg în pula nimica. Și te-a tăsit pe acolo după să te întorci, nu ca și cum sau ce pula mea? Dar nu știu, că mă uit asta pe GPS. Păi da, mi-a arată 2 căi. Cred că am greșit, cred că-s gata. Oai, să-mi pap, nu știam pe unde să o iau. Gata ești. Am 23 în bord. Eu am buletin. N-aș bani. Să știi. Deja că mai trecut de vârsta 20, gata. Zice, ce mai rău. Și acum ai crescut copii, de 15 ani, ești gata pe mine. da, fără el. Până să faci copii, după te bucuri de un an, după gata. Și mecheruie, păfelie și copii ăștia. Oi! Scuze. Aud chestii, aud oameni. Nu văd. Mai vii, mă? Da. Bă, ți-mi arată aici gen 2 linii roșii cu ai pe ambele benzi, gen? Nu. Mi arată că gen toată harta e roșie cu ai, gen. Poți să-mi poți să-mi arată, gen. Poți să mergi pe unde vrei. Da, am liber. Și pe aia cu sunt liber, nu ascult de nimeni. Hai, ce n-aș pără piesa aia. Tăi, îmi plăceam pe mă rupeam pe ea, deci că eram ciumpalac. Și de cum o mai duci în viața ta amoroasă? Splendid. Da? Oi, gata, sunt gata. Oh, Eu tot mai în regulă. mă bucur. Am venit cu fata aia până și am scris de fapt că, scuze-ți Minotaur și mi-au ținut un sine. La care? Aia de ți-am dat poză cu ea, gen că i-am dat cu ceva cu balanță 1 pe 2, ceva. De ce ai scris-o, ce? Ha? Ce ai scris acum? I-am scris, deci, stai să citesc. Bă, ce faci, mă, mor? Mă uitam în telefon. Îți tremur puța la bă. I-am scris așa. Bună, eu sunt balanță 1 supra 2, jumătate dintr-o balanță. Când Jupiter se află în retrograd, mi arată adevărata față și am dat 2 emoji cu lupi. Și mi-a scris, bine că mi-ai spus la început să nu ne pierdem, suntem compatibili. După aia am scris, glumesc de fapt sunt Minotaur cu accident în rac cu capa, m-a ținut în sin. Ța, ce trist. Da, am tot felul de terminate în pula în gât. Parcă nu se Oai, ce fute, mă. Să știi.
Serios, bă, parcă mereu. niciuna nu s-ar futea, mă, dintr-o dată nu mai are niciuna chef. Oi! Căcănarii! Unde ești? În spate. Când în spate? Puțin. Aha. Opresc sau mă duc tare? Nu, du-te. Mamă, ce vine unul cu pasatul în spatele tău, ești prost. Unde e că-ți fac căcat? În spatele tău. Pun frână S-a în bagat fața în fața mea, român. Român. Bă, dar nu trage! Trage, mă! Ce faci, mă? Hai că trec pentru voi. Că eu mă stau cu aia în nimic. Trebuie să... Am văzut. Mă să din nimic cu aia, efectiv. Iar mă întorc la Geneva. Mai să fac. Că-s blestemat, mă. Si, Ah, si, da. pus. I-am terminat de fapt cursa, gata, GG. Da? Renunț. A terminat cursa că renunț. What the fuck, toată harta mi roșie. Da, asta și ție. Spune să-i pe oriunde în pula, că oriunde e bine. Mă, nu acasă. Ai de capul meu. Hai că mi-a dat te lung. Da, și mă dus. Iată. Da, am mâncat. Numai asta scrie în până. Da, am mâncat. De emoji cu supă sau ce dacă era. Ce mă doare stomacul. Deci, râd așa de râd încât mă și doare abdomenul, mă arde și stomacul. Ce foame să-mi bag, pula. Da, m-am futut. Uai. Trebuie să nasul cu aia în ceva. N-am în ce. În bluză. Da. Eu Da, așa făceam când eram topul. mic. Da, și făceam așa, mergeam așa cu mâine cam până. Da, și eu. Ce șmecherie făceam. Și putea pune bluzele alea picioase. Să Toată țepeream viața. pe muci pe ea. Ce șmecherie. Eu am trecut cu asta. Ce? Șmecheria dracului. Știi că ne ducai că m-a arăstat și m-a dat direct acolo pe Weibo, m-a dat în până. Ai, ce mâncă că un timp nu mai pot, oare boală cu aia dacă mănâncă efectiv gen cu aia de gen pe picioare gen? E boală cu aia oare că ce mă mâncă de mă mănâncă piși. Mă știi când mi-a scris asta Mirela că ce ești ok și am scris mă mâncă. Cred că îmi mucit pe jos direct pe parchetă. Este berbe. What? Bro, what the hell, bro? Mi-am pus cola 1 în pahar. 0 scut. Că gen mi-e așa foame încât trebuie să simt ceva gust de ceva, știi? Și gen mi-am pus cola 0 ca să simt ceva. Vezi că faci gota în pula mea de la suc. Îmi pa pula în ea, mă, ce? Vezi că faci ebola de la suc. Nu mai beau. A ieșit cu aia sau ce apare no network connection? Ce mă? Nu pare... Nu, gata. S-a părut mie, cred că. Ce mă arde stomacul, bă, ăsta. Pula. Ai observat? Da.
Bă, vrei să trecem în colțul camerei sub telescop? Nu. Ok, Cumva ceva galben. și are ochii urâți. Că aici, încă e fix așa loc aici. E amuzant că mama trece pe care îmi face curat, gen dă cu măturata, gen nu-l ia de acolo, lasă acolo, gen. Hai mă, vii? Unde? În cursă. Hai, dat alta. Bă, dar asta e mică în pula mea. Asta e cea mai mare pe care am putut să o iau pe... Sai de până. Ia și tu cursele cu aia de români nebuni. Cum să... Facem una 10 ore în viața reală pe... Mergeam din Austria până în England, în până mergeam. De 2000 de ori în viața reală. Hai mă. Stai mă puțin, mă. Hai, domne, mă grăbea aparatul de scos la cap. Nu avea răbdare cu aia. Și mă căcam pe râs. Deci cu scrisoare din a fost prea plăcat. Îmi bag până la scrisoare. M-aș când a fost scrisoare de intenție să merg în Italia. Da. Și nu că nu se uita peste ele, cred că. Ha? Nu cred că... Nici măcar nu cred că se uita peste ele. Clar. Asta. 2, 3. 3. Am mai intrat? Mă bag și eu. Podul de cheatră s-o dărâmat. Deci hai să vedem ce să cumperi, da? Să cumperi așa. Air fryer. Ok. Ce face air fryer-ul ăsta? Că am văzut că mulți oameni au un șmecheros. E un fel de prăjeală de la aer. Dar te minte sau ce? Ah, la aer, am zis la aer, gen. Alo. Oh, ce lag am. Ok. Deci ai așa, tu poți să cumperi caserole, ok. Da, gendale de sticlă. Ca să nu mie microplastice sau ce. Da. Chemă că dacă consumi microplastice ți micșorează pula pe... Da, m-am auzit și eu. Și să pare în regulă. Da. Da, de fapt. Hai taie din ea de... Oh, ce lag am, ai auzit ce s-a întâmplat? Ce? Ai plecat de pe loc? Ah, what the fuck? Eu deja așa jos mincenaș. Da. Fan, după ți-ai cumpărat așa un... Uai, ce lag am. Cântar de bucătărie. Și pe ăsta ce faci? Te cântărești tu ce faci pe... Da. Te pui pe el, faci căcat. Am o fi odată. Nu pot să plec de aici! Ce? Să mă că jocul și anul pe care deja asta. Aparatura asta, ok. După acum așa. Bandaj de neopren pentru genunchi, gen, ca să nu fie fric la genunchi sau... Da, bă, că astea pe care le-am mai s-au lărgit un pe ei. Dar de ce spui să ia genunchi? Ca să nu fie fric. Ca să nu fie frică în sală. Ok. Bă, nu pot să... Stai și tu pe locul, nu pot să ieși am pula. Hai, pe bune. Dar nu pot să mai ies, domne. Hai, pe bune. Hai, ceartă-mă și iartă-mă. Am intrat în parapet, ok, după acum așa. Ăsta este foarte răutăcios. Sticlă sport de plastic, evident. Ok. După avem curea de fitness, adică gen se pui la blugi sau ceva. Ce? Curea de fitness, level, black, gym, bro. Da, bă, scuze cum scurele alea un pic, n-am cercat niciodată. Eu dacă port curea de aia, gen simt că-mi tună pe abdomenul în pula mea. Deci Serios. ce tu faci RDLs fără centură? Da, Faci Barbaros fără centură? da. Mai e încă 2 luni pe aici, faci hernie. Ok, îmi pun de acum încolo. Când făceam scoate, gen, mă rog, pe ară de tot, știi, la gen... Scoate, fac fără, gen, centură, gen. Faci cu centură scoate? Faci cu centură, gen? Holy shit. Ah, ok. Cred că trebuie să te operezi. Deja? Da. Și la rău să trebuie centură, gen, cu dumbbell? Da, normal, nu pe... Fai de până, hai că por de acum.
tot. Centuriștii pulii mele să bagă. Uai, ce trepășește terminatul ăsta să-i fut, doamnelor, domnilor. Ok. După aveam, îți iei carnitina sau ce asta, glutamin? E glutamină, e pentru digest. lagam. E pentru Tu digest. vezi? Tu vezi? Ce lagam cu aia? Mă, bă, s-a despawnat lumea în spatele meu. Uai, ce lagam. Am făcut accent, gata. Uai, dă pula mea, unde sunt? Tu vezi ceva? Uai. Nu, Cred că m-am dormit la volan. dozare. Oare asta vezi și oamenii care le e foarte somn la volan? Asta văd? Da, scrie dozare. Ce șmecherie. Ha, mă vii? Bă, de ce ești? M-au scos? Da. Fii, mă. Acum merg în dar nu-mi duce calculatorul jocul ăsta. Bă, gen, tu și la presă spui centură? La ce presă? Pe picioare. Nu. Măcar atât. Așa important e, gen, cu aia țineți dacă gen îmi pun, am încercat să fac gen squat, știi, cu aia cu aia pe mine și am zis că îmi bube abdomenul. Am zis că gata, fac hernie, mi se zice toate presiunea pe spate s-a dus pe abdomen, gen. Poate vă ți-ai pus-o bine. Da. Eu nu pot să fac squat fără centură pe mine. De ce? Gen heavy. Păi eu nu mă duc foarte heavy, știi? Asta e ideea. Deci mai mult de 180 de kg nu duc. Pe mână, așa. Da. Ții o gantă de 180 și o gantă de 180 și faci Bulgaria, nu? Gata. Dar nu mă doare coloana, mă dau nici păreacul la coloană, adică nu simt ceva, știi? Da, mă, dar face hernie de-aia pe mine la abdomen. Nu mai știu cum se numește. La abdomen? Da. Cum până fac la abdomen? Aia poți să faci dacă faci foarte puțin efort în pe... Mă pereți ce pula mea. Da, și stai pe bară 3 luni pe... Că și Bogdan a făcut. Da? Da. Cum până a făcut cu aia? Te forțezi. Și-l făcea în not, bă, ca idee. Nici măcar nu le ridica greutăți. Și gen, a notat ca și cum... What the fuck, cum să faci dat pe not, că nu pot să înțeleg. Da, nu știu, pe... Efectiv s-a forțat în pe și... Gata. Și te obosești rapid, bă, de-abia... Bă, deci de-abia urca un etaj, bă, și era rup, bă, era super obosit în pe... De la hernia aia? Da. O, doamne, de hernie, mă l-am zis să de tot, de păcănele. Faci tot. Mă, ca că faci o hernie sau... Bă... Dacă mă forțez să nu pierd banii, fac hernie? Da. Ce forțez prea tare în pe... Eu îmi pun centura și la... Cardio. Și la oameni respui centură. Și că fac cabs în pe mine, să nu simte că lucrez. Da, exact. Dar gen, centura se pentru abdomen, că se pentru coloană în pula mea. E și pentru abdomen și pentru coloană. Și îmi pun centura și simt că îmi tun abdomenul. Simt că gata, e tot. Cum simți așa ceva în pe... Nu știu că e. Eu simt, oa, ce bine îmi face că nu mai folosesc abdomenul meu. Tot și abdomen fake. Da. Am o vedea cât de mii de rând. La Cum am pus gura pe cola 1 și mă cac pe mine tot. Ai cola 1? 0. O, da. Dar... Dă seama că Bogdan gen e așa de lipsit de scup încât dădea fără să dea pe mult, gen. Ce mai nebun om cu aia, nu gen. Dacă să mă cacă-te chiar se căca pe rând, știi? Ce mă? Nu mai știi că gen Bogdan se bășea fără să dea pe mult, fără nicio genuță? Da, fătesc că... Bă, am greșit tot. Bă, nu știu deodată pe aici, e bine. Da, și eu m-am dus tot înainte pe... Deci am greșit tot când m-am căcat. Uite, bă, nebunul ăsta să-i fut în gât. Depășit de 8 benzi odată în pula mea. Tu câte la oră, mă? 123. Și am 130 dintre de în urmă în pula mea. Atât e mare. Ce matul Asta e că meu e în miele. A meu în Kelvin.
favorit. Exact. Adică ai 1 la oră sau 0,00. am eu în lei românești. Prin 200 lei românești pe oră. Și tare ar fi. Mamă, deci am 140 aproape că am uitat de românești prost. Am 127 la oră, bă. Tu chem pula mea. Tot român. Făcut de români. Ram, dăm. Dar rău, mă, ce peste gangster. Da, bă, Bă, chiar e, cai, chiar Ai e. de capul. De ce, cai? Ai de puie. Bă, deci piesă de șmecheral de tot în pau de rom. Și gen, mai știi când încetea că spun o piesă și vin cu o mașină de gangster și am venit cu de-aia de lowrider în pula, de sărea în pula mea. Aia mov. Da, toată mov era, da. În pula mea. Mi-am urmărit motorul. Apasă și tu E, că lansezi puțin. Ce s-a pus? E, ca să lansezi. Bă, gen, am avut mașina pe liber până acum, gen. Merg la Ai consum. Da. Da. Da, merg la consum. Bă, tu mânci înghețată din colț. Din colț? Adică din colț. Din colțul frigiderei, de unde? Ai culmea așa. Ok. Bă, pune și tu frână, măi. Și am ajuns. Da. Iupi! Iupi! Cred că uite să faci o culpă. Pua, ai făcut scătul, mă. Iar e greșit. O vârd în cerc. Ce prost. Că eu pe partea asta, că nu greșit niciodată. Ai, bă, și m-a adăugat încă 200 de kilometri. Da, dai tot dico. Deci trecu mă duce până în altă țară, acum am să ce. Ua, eu curva cu 130 la oră, că ce se întâmplă, doamne. Nu mi-e frică de nimeni ea. Holy shit. Ce să-i coi? A, mașina aia făcea așa sau ce să auze? Coi, îmi făcea mașina și că prăjeam cartofi în ea, ce să auze? De ce, coi? Gata, merg în armată. De ce? Alo? Gata. Hello? Hello? Hai, totico, cred că o iei până Strasbourg, sau nu știu pe unde e. Da, bă, nu știu ce pune mă duce ăsta. Nu știu că eu sunt Brașov pe mine. Ah, gata, văd pe unde e. Da, Da, merge pe mai e un serpentine, pic, ești da. prost. Serpentina, serpentina. O știu pe aia cu tutti frutti tequila, tequila știi. Hai mă, așa repede, dacă faci ca și cum hernie de disc. Da. Da, abdominal e mai ok. Bă, e mai ok. Da, coioasă de aia e mai ok. Pua, bă, e super nașpa, bă. Da? Aia e super nașpa. Cum scap de aia? Aia de aia poți să scap măcar? Bă, nu știu. Hai să-mi bag pula mea hernie de tot. De așa e, dacă te forțezi prea tare, efectiv îți încoiții să lasă în jos. Hai de pula, ce până la Până la barbarism. podea. Să zic cum cade așa, ca și cum 50 de kg pe ăla. Cade un podea de marble, cum se numește marble în română, mă? De porțelană în pula pe jos. Compar un dalusor meu, au făcut așa în până Da? la coaie, da. Și tă s-o perjă și tă nu e ok. Adică nu e ok, ce are, gen. Efectiv, nu poți să dea fix în până la coaie, până. Sau ai și stă așa bleg în pula mea, Da. tălache, sau... Dar nu știu, Vai, oare, da. oare infertilă un pui de sau? Nu, cred că e. Și poți să și cu un coi poți să funcționezi, gen. Da, bă, dar e super nașpa. Da, e.
Prefer să-mi cadă părul cât cu aia. Da, de fapt. Țabă, m-am dus pe aici să mă duc la vale. Am terminat la... Am... L-am Nu pot să urăsc cu aia. L-am depășit până la limite când nu venea. Spune o piesă. Hai, stea. Bă. Cum intră piesa aia, nu mai știu cine să mă fie. Steaua, imn. Hai să vedem. Ce mi-au pus, Doamne. Fazi de că gen, eu am 130 la oră și gen, încep să spun o piesă, gen. Oh, gata sunt, gata. Gata tot. Mulțumesc. Hai mă, stea. Hai mă, Steaua. Hai mă, Steaua, mă. Așa zicea Sergiu, păi. Da? De ce? Nu știu. Oare Zicea, pot hai mă, să schimb? CSM-ul Radea, mă, hai mă. Sau chiar ținea cu ei ca lumea? Bă, Zicea așa la ăștia. ce terminat. Băi, intră și pe telefon și de skip, te rog frumos. Stai așa. Gata. Gata? Gata. Nu. Gata. Am greșit drumul. Mi s-a mai băgat încă 2 ore la drum. Și am pățit fix. Hai de pula. Bulangii. Îi dau repeat pe veci. Lup. Lupul. Între premium, până vedem. Pe mine mă cheamă Lupu. Lupu, care e șmecheria? Hai mă, Steaua. Hai mă, Steaua. Hai mă, pui mei. Gen, emisiunea sau... Mam, 145, gata sunt. Hai de pula mea. Când îți mă cazare? În mai, cred că dacă prins bani de ziua mea. Și dacă nu primești, ce faci? Nu vând casa. Nu vând în chestii prin casă. A, dar până ți-o dat Xbox-ul ăla de căcat, că ți-l cumpăr eu. Ok. Da, și plătești transport și tot plătești așa. Uite-le singur de aici. Da. Chemuța aici, băgată până aici. M-aș muta. Ce trebuie să stai acolo? Nu țărănime. Oricum, cred că, chiar vă să știi. Cred că vara asta merg și până Timișoara, cred că, nu știu. Nu, ce vrea proasta asta, mă, dar că să nu. Da, eu pe bune. Pe oricum, acolo stau pe Moca, că stau aia, mi se pe pula, gen, știi, și văd și un oraș pe Moca, gen. Adică e grind în pula mea. Sau stai cu ratata aia în pula mea. Bă, gândește că stai lângă o fată și poți să dai, gen. Da, mă, de prea ratata aia, bă, gen legit. Discutabil. Haide măi, Steaua, măi, te rog eu. Aia chiar nu e ok, bă, în cap, zic eu. Da, știu că nu e, da. Bă, dar știi deșteaptă pe ăla să-mi bapul ăla, din Degeaba. deșteaptă rău de tot cu aia, da, chiar. Hai, Steaua. Ca și cum ar chema pe mine seara, îmi pune, că să m-aș mai duce. Ui, nu știu. Hell. Da. Hai, București. Hai, București. Mamă, băi. ce plouă, bă. La tine plouă? Da, aici plouă de numai. Wow, cât de departe ești în pula mea. Hai mă, că mai puțin. Da, că e peste repentine, pula mea și eu. Hai că mai greșit drumul de 2 ori ca să mă învârt în circa 3. Nu. Mai am 3 ore. Da. Mai am 5 de minute. Da? Și acum să greșesc chiar drumul, da. Țai, după aia. Păi mai aveam 5 minute și mi s-au băgat încă 2 ore în plus. Hai, Brașov!
Hai Brașov, Brașov. Hai Brașovule, măi. Hai mă Brașov, mă. Vrei? Hai Brașov, dar ce sunteți în stare? Poți să faci hernie și la lombar, gen? La sus, la gât, gen? Da, e cervicală. Cervical, așa, pula mea. Ce fac tapă în pula mea. Sunt o grămadă de hernii. Dintre care tu ai măcar două. Nu, te rog. Eu cred că cel mai predispus la hernia cervicală cu aia, că gen, când fac ceva, îmi încord gâtul de mă cac pe mine, gen. Și tu sau doar eu? Și eu. Oi, gata, suntem în pula. Bine că este centură pentru gât. Da. Chiar. Bă, pasă că era să fac căcat. Bă, da, gen, eu uit pe jos și zici că sunt la curse. Încurcând. Mâine le dau și acolo, dai și tu acolo. De ce nu te chemă prostul asta la ea? Da. Da, pula. Ce-am zis? Nu mai gândesc. Săptămâna. Nu, ce după, mai bine vin la mine. Oricum, da, vin la vin. La tine vin, sigur. Dar dacă ești merg undeva, merg la tine, nu la idea. În cur mâine. Mai bine dai tu la moie, bă, de data asta, ce nu mai să-ți dea la moie. Da, mâine să fac asta, dar... Îi zici, da, mai că vin. Și când e solul de moie, nu mai răspunzi. Da, ce tare ar fi în pula mea. Eu așa-și facem pe ei. Și am șteba o cândă în cur. Îi zice, încurcând. Scuze, m-am încurcat, încurcând. Am venit la tine încurcând situația de aici. Eu spun, hai Dinamo. Hai steaua. Hai mă, Steaua, mă. Îți pregăteai aici măcar 3 luni. Am greșit, mă. Iar fac randeu. Da, măcar 2 luni. Măcar 2 ani. Lasă-ne că e Dinamo. Deși ce o să fie nașpa. Oh. Că eu o să lucrez. Da. Tu ce o să faci vreo 8 ore? Da, nu știu, mă chin ca să nebunesc. Păi, gen, tu ți-ai căutat de muncă, gen, până în vară, gen, când te bagi la muncă, mă? Când începi să lucrezi? Cred că săptămâna viitoare. Fai. Păi, de mine tu spui, eu nu pot la muncă, cu familia, cu copiii. Greu cu copiii, nu știu. De ce până fac 8 ore? Ești prost la capul, nebunesc? Mă, și nestii asta că ai auzit. Ce n-au nimic. Nu? E prea încet. Nu mai tare. Da, cum? Nu, zic că am greșit, iar futus. Tot Dumnezeu, mă. Bă, nici măcar nu-ți dai seama pe hartă când trebuie să faci de-a Da, bă, chiar îmi până. Pe acolo am și eu până la rândul, am făcut și ce până doar 2 ori în până. Fai, mai am o oră jumătate. Steaua, vrei să fii? Da, știu să vorbesc cu pula mea, doamne. Nu, ce foame cu aia. Steaua, vrei să câștigi? Nu vreau. Bă, ce foame, ce aș mânca cu aia? Numai gogoși aș mânca să-mi bag pula cu aia. Eu aș mânca numai cheesecake-uri. Foaia, gen aș mânca... Mă uit cu aia într-un Kosovo restaurant de patisserie asta și mi-aș cumpăra șubere și mi-aș cumpăra de astea. Du-te. Mâncai de astea. Hai, mă sor pe data 2 secunde în până. O altă cu aia, gen, n-au să-mi zic că merg în casă și mă o să mă să-i cer riglă ca să mă sără pula cu aia. Ce? Deci, eu aveam o riglă cu aia, gen, și a dat o soră mea, știi? Și după mi-am dat seama că, bă, stai că am riglă cu aia. Și mă o să mă mai și o riglă ca să mă sără pula cu aia. Ai pățit sau? Nu, n-am pățit. Ce nașpa de tine? What the fuck? Da, uite, să mă spun că era gen, pula țapă n-eram. Bine, n-am zis că era țapă, n-am mai știi.
Gen, parcă nu era a mea cu aia, gen, de timp. Și la ce rezultat ai ajuns? Că e mai mare un pic. Bă, 12. Mamă, Ce șmecheria, dracu. dau și mie. Cât să dau? Măcar jumătate. Wow. Hai, îți dau 6, vrei? Wow, da. Bine. Dar sunt un băcinos. Oi, am ales microfonul iar. Hai, eu-s bebe-cu și tu ești aia neagră. Ce fac tapul până? Doamne, bă. Ai, n-am putut să mă obțin să nu râdăm. Ce bun e lapte. De să am băsut ca e din 2010, bă. Da, chiar, pe 2010 deja mă în Grotopia. Ai de capul. Embarrassing. De ce, mă? Ia uite-te pe Beton Pink. De ce? Te-am zis un video. Stai să ajung și eu. Te-ai ajuns? Hă? Fotos binted? Și n-a fost conectat restul. După fotos pendet. Invers, cu aia. Evil. Ce facem Bogdan ăsta? Doarme de rupe. La ora asta? Oricum ăsta, gen, doarme o zi bine pe săptămână, gen. Atât. Destul. Bă, Da, iar Ui, am 60. da, să știm. Dar tu nu știi că nu 60 în până. M-a scris cum pe mine. Da? What the fuck? O scară E un scump rău, 65 da. sau cât. Da, e foarte scump. Tu Oricum, gagică în- bună. 2 luni își dă, da, chiar în până. În 2 luni își dă film până, se umple. Da, să știi. Da, o să fie mai decât niciodată în viața lui. Da, care-s tu? Serios. Nu mai știu ce am de cu ca să ajung așa mare în până, nu mai știu că îmi ura în viața în până. Ajungeam acasă și mă găseam de mare și mâncam 7.000 de calorii până pe zi, 6.000 de calorii pe zi mâncam. Să vedem pe el cum face asta. El dă cut direct. Na, mult noroc să fie mai mare decât mine, până nu dai cut în prima. Dar știi că gen, el are fizicul, gen, mă rog, e făcut prostul, știi, adică gen are spatele mai rău, gen, are spatele ca lumea, gen. Doar că gen, e skinny fat, gen, știi, și e nașpa să fie așa, gen. Da, ui. Nu știu gen, ce să dai, cat sau bull dacă e skinny fat, bull, nu? Cat. Cat? Din prima? Cat, tai tot. Eu când îmi explică antrenorul că nu se referea să-mi tai mâinile când a zis cat. Sunt la fără membre pe mână, pe mine. Alo. Bună. Nu stau aici. Angel vomit. 6. Am băut și iubit avea și aia. Cine? E încă vomit? Da, ăla Da, era chiar, mă. Era primitiv. ciumpalac. Dar ea era bună. Era ok. Era de tot mai bunoacă. Nu te că că se copii mari acum, copii de ales. I'm a motherfucker pizza boy. Deci când văd astea cu aia cu bătrâni care nu pot să treacă peste despre serial, mă termină cu aia, ești prost la cap, mine să... De ce ieși după GTA? Ce mai să mai jucăm? Da!
Nu am avut nici Bă, când nici de n-am joc. apucat să fac încălzirea în pula mea. Pula mea de tot și de toate acum. Hai că ne jucăm Minecraft. Hai că stau măcar până la 7 dacă nu te speri.